O stațiune curată și primitoare. Asta au încercat copiii din Bușteni să facă printr-o acțiune de ecologizare a principalelor zone căutate de turiștii care ajung pe Valea Prahovei. Peste 200 de copii împărțiți pe mai multe grupe au demarat o campanie de strângere a gunoaielor din zonele Valea Cerbului, Valea Spumoasă, dar și de pe traseul turistic care duce la Cascada Urlătoare. Din cea mai căutată poiană de către turiști amatori de grătare, copiii au adunat peste 40 de saci de deșeuri menajere. Am strâns copiii de la școlile generale din Bușteni, de la liceu și, bineînțeles, toți voluntarii care au vrut să vină din localnici, în principiu. Zonele sunt intens afectate de gunoaie, în principiu. Aici au mai fost câteva, au mai fost copii tot de la școală acum o lună jumate, din câte am înțeles, și au mai strâns ceva din gunoaie. Noi acum, doar pe Valea Cerbului, din primii 400 de metri, am strâns cu copiii de aici, de la școala generală numărul 1, cam 40 de kilograme de gunoaie și urmează să continuăm. Am venit ca să putem să avem o Valea Cerbului curată, o pădure curată, un oraș curat, o adevărată oază în care noi, cetățenii buștenului și turiștii, să vină să se simtă bine, să găsească un model de civilizație și în Bușteni. Copiii au luat la pas poienile de pe Valea Cerbului și, dezamăgiți de muntele de gunoaie, au ținut să transmită un mesaj turiștilor care vor ajunge aici pe timpul verii. Pentru turiști aș avea sfatul de a-și lua gunoaiele la ei, deoarece poluează natura. Am adunat multe gunoaie. Cât de multe? Foarte multe. Ce sfat ai pentru turiștii care vin și fac gunoaie? Să nu mai arunce gunoaie pe jos, să le pună într-un sac și să le arunce la gunoi. Dacă... Astfel de acțiuni vor continua pe tot parcursul verii, mai ales în ziua de luni, atunci când majoritatea zonelor de campare și grătar vor fi asaltate de turiști.